Da, da, păi n-am vorbit așa, șef. Mai încolo. Aici am rămas cu Astra, mă. Da, mă, mai puțin de ce. Uite, aici am rămas cu post. Bă, aici e greu. Nu mă, merge aici, mă. Asta e? În dreapta. Asta e? Nu, pe dreapta e. Mai multe. De ce vă spun? Deci mă duc cum ai spus-o, o și tai pe ea. Ca să nu vă facă în spate. Da, da, da. Nu e asta. Cu trebuie ea. Uite, aici, adică era hala asta, aici trebuie să fie. Ți mai față. Aici trebuie să fie. Încercați să vă băgați pe mijloc, nu te lași nici pe stânga, nici pe dreapta, că știi, pe mijloc e mijloc. Asta e, mă? Aia. Pe jurul ăsta? Nu e pasat. S-a pasat? Pasat gri. Da, da. Asta e, mă? Zic să mă dai și cu spatele, da, mă, asta. Nu, cu fața, mă. Nu, cu spatele mai bine. Mă, că nu-i băgată rău asta, mă. Nu e băgat rău. Trebuie să... Asta. Îi facem altceva.